În Nazaret, cetatea, o fecioară locuia. Maria ea se chema, neprihănită era. De la David descindea, pe Dumnezeu îl înmărea. Iosif bărbat îi era, în credință el trăia. Înger din cer i-a vestit că va naște un prunc sfânt, prin Duhul Sfânt zămislit, de la Tatăl coborât. Maria se bucura pentru harul ce-l primea, de a naște pe Iisus, Fiul Tatălui de sus. Cezar August împărat, poruncă la toți i-a dat, toți supuși să se înscrie la locul de obârșie. Pe Maria a luat Iosif și apoi au plecat. În Betleem au sosit, de unde au provenit. Acolo când au sosit, Mariei vremea a venit, ca să-l nască pe Iisus, precum îngerul i-a spus. Copilașul l-a născut, cel de Tatăl mult plăcut, în scutece l-a înfășat și într-o iesle l-a culcat. Din cetatea Betleem, mare har cu toți avem, s-a născut Hristos Iisus, ce viață ne-a adus. S-a născut Iisus Hristos, în luptă victorios, să ne fie de folos, regele cel glorios. S-a născut mijlocitor între Dumnezeu și om, de speranță dătător, marele nostru păstor. În veci fie lăudat, măritit